Asta este prima geantă care din ce aveți dumneavoastră pentru mine și primul vreau să vă arăt și eu gentuța mea așa, plus aia n-am voie să o arăt ce a dumneavoastră, dar numai o să vă arăt așa ce a adus Moș Crăciun. Asta mi-a adus Moș Crăciun de ziua mea, adică tot anul care așa. Nu știu dacă e bine ce are un electrician aici, un viitor, un puișor de electrician. Începem cu asta, asta e gentuța. Așa, avem 5 gentuța asta. Uite, avem asta. Da, deci nu mai e așa ceva. Mai avem și un tester de ăsta, dar știți la ce se folosește. Eu nu știu, dacă vreți să mă sunați dumneavoastră. Așa. Mai avem, care mi s-a dat foarte bine mâna pe el, așa ceva. Da, și avem și de 1,25 și de 1. Ce mai avem aici? Cine trebuie? Șurubeniții, asta nu-l mai scoatem, că știm cu ce să mănâncă. Da. Adică avem în caz de pentru așa, mai avem așa ceva, dacă e la Bisland. Frumos, să nu le mai dau. Avem aici mărunțișuri. Așa, avem un cuțit. Știți pentru ce asta? Nu-l mai dau jos, că e așa. E ăsta de la... Mă scuzați, la început, eu nu sunt cu filmatul, știți? Eu sunt cu faptele. Ce mai avem aici? Mai avem, să le punem la loc așa, să fie patenți. Știți că numai de ăștia așa sănătoși. Nu știu dacă filmează marca, că eu filmez prost. Așa. Mai avem șurubență frumoasă, o de anemometrică. Și cine trebuie. Mai avem capete, ăstea care sunt aici. Ăstea sunt așa, mizilici. După avem aici, care... Ăstea nu, sfic mare, sfic mic. Da, avem tot de la FTM. Bisland, nu știu dacă filmez bine și nu se vede. 1000 de volți, ăsta nu. Mai avem așa pentru... Nu mai scot, că tot de la... Ia să vedem dacă putem să-l scoatem, că e cam greu și deși trebuie o gentuță mai largă. Așa. Așa, mare pentru... Așa, să punem la loc. Avem aici PZ. Am dinții, dacă mi-a făcut dinții ăștia. Să vedem, da? Bun, hai să începem cu a doua treabă. Să vedem aici cam ce este. Avem o dată săraci. Deci avem, știți cum e, nu? Cum așa. Mai avem o dată cam așa ceva. Da? Bine, nu mai are rost să mai... Știm cu ce să mănâncă domnul profesor. Da, ăsta. Da, avem fază, avem nul, da? Nul. Da, știm cu ce să mănânc, aici este delicat, dar numai că telefonul meu filmează prost. Așa. Avem și nelipsita, că nu trebuie să lipsească pini. Da, știi ce avem aici. Haideți să arătăm, dacă vreți să mă pui și pe mine așa, dacă cu vocea mă tare pe YouTube, ce are un începător de electrician. Uite, iriglete, pini. Așa, vreau să mai arăt ceva. Clemele, în special astea, nu trebuie să lipsească de la o gentuță.
Ce avem aici? Vago, 2, 2, 1 cu 7, 5 cu 4, 6. Și avem fel și fel de came. Așa, ce lipsește, totoșei lipsește, dar ia uitați, cleme aici, de care sunt plină. Și mai am și în partea asta. Așa, asta să închid aici. Așa, și aici sunt ele, pin 1,5, 0,75, riglete, ce trebuie. Da? Avem și riglete, pin, 2,5, așa. Avem aici. Da? Mergem mai departe, așa, cam ce trebuie. Aici știm la ce folosim ăsta, în caz de așa. Aici avem, Doamne ferește, riglete și alte instrucții. Da? Așa. Aici nelipsita, că trebuie să ai o priză, o cutare, știți. Așa. Aici e ăsta de, știi, ăsta, de un clametru frumos. Este și mai am și de până în 4 miliamperi, o secundă că s-o desfac, să-l vedeți. Așa. Ăsta este jucărica. Da? Aici avem clametul. Da, mai avem niște borne de siguranță, nu le mai scăt, cu clești, cu tot ce trebuie pentru, da, în caz de necesitate, la o continuitate, ori așa. Cam asta e. Așa, să-l băgăm la loc, frumos. Așa. Deci, nu știu dacă vrei să dai pentru un elev de amătale, să înveți și alții ce am învățat eu de la amătale cât de cât. Și și gata, l-am închis, că nu se pot filma cu o mână. Și acum mai avem ce nu trebuie să lipsească. Ăștia știți, mănuși, ce lipsesc de aici, o punguță cu pin, 2,5, restul nu mai sunt aici. Aici avem desfăcători, știți, de fasunguri, avem aici, ăstea nu trebuie să lipsească, mai am și la magazin, caz pentru bară PE nul și asta este de nul. Eu nu știu de ce le fac așa, nu știu dacă filmez bine, da? 40 și bine, nu vorbesc bine din cauza dinților, uite dacă vezi, vezi? Și n-am aici, de exemplu am aici, uite, 6 cu 2, 4 și cu 8, deci merge până în 16 mm, 6 mm, scuză-mă. Și sunt alea de la ETD care merg de la 16, nu văd, nu filmează iurea, de la 16 la, aici ce trebuie, căpăcele, obișnuiți ce rămâne, bază și asta, așa, și cam asta e. Eu am sacoșa, o am aici și plus altele, ce mai e. Facem și fibră optică, dacă e, mergem mai jos așa. Avem aici, ăsta e cadou, nu știu ce a pus aici, nu știu, nu-l desfac, fără aprobarea mătale, ăsta e cadou care mi l-a trimis, ți-l dăruiesc, nu știu, eu l-am scos, e sacoșa acolo. Aici, nu, aici avem tot așa, seturi de șurubeniții, și așa avem aici. Avem și dinet, cine trebuie, tot. Da, avem mufii. Da, așa, căblureții, tot. Și cam asta este. Eu, dacă am făcut un gest bun, vă mulțumesc frumos, sărbători fericite!